Am parcurs școala primară, gimnaziul, liceul, în perioada comunistă, când se încerca egalizarea. Orice încercare de a fi altfel, de a ieși în evidență, era descurajată. Îți trăiai rebeliunea pe ascuns sau o îngropai în tine pentru a o folosi la momentul potrivit. Și acel moment potrivit a venit în 1989, când mă aflam la începutul studenției. Tot ce am strâns în mine, nemulțumirile față de constrângeri aberante, frustrările de a nu putea visa prea departe, au dat roade și m-au făcut să renasc, să mă descoper sau să mă reinventez. Acea perioadă de după 1989 mi s-a părut cea mai fertilă, dinamică, bogată, efervescentă din ultimii 30 de ani. Gustul libertății ne-a motivat pe toți să ne punem în mișcare, să ne eliberăm ideile, talentele, creativitatea, energia. A fost o șansă imensă. După părerea mea, aceea a fost o ușă deschisă către o nouă paradigmă socială și culturală. Eu am folosit acea ușă și am intrat într-un teritoriu nou, nedorind să mă mai întorc. De aici aparenta separare între drumul pe care mi l-am ales și cel pe care merg acum cei mai mulți. Pentru mine, perioada studenției a fost o plăcere. Nu am făcut nimic pentru că trebuia făcut. Eram pasionată de toate activitățile, compoziție, muzicologie sau interpretare cu ansamblul Pro Contemporania. Am avut marele noroc să lucrez cu două personalități uriașe ale muzicii românești. Au fost două dintre marile întâlniri ale vieții mele care m-au ajutat să mă dezvolt și m-au transformat. E vorba în primul rând despre profesorul meu de compoziție, Octavian Nemescu, căruia îi datorez enorm de la informația pe care am primit-o de la el, la modelul de artist vibrant care arde pentru ideile lui. A văzut în mine mai mult decât un student și m-a încurajat să explorez căile nebătătorite. A doua mare întâlnire a fost cea cu Aurel Stroie. Am mers timp de 6 ani la cursurile sale de vară de la Bușteni, între 1992 și 1998. Eram fascinată de inteligența lui, de genialele lui planuri conceptuale, de problemele pe care le punea, de felul în care vedea muzica și lumea. De Aurel Stroie nu te puteai apropia, de la el puteai fura niște lucruri dacă erai în stare. Nu știu dacă am luat ceva de la el, dar știu că a reușit să trezească în mine tendințe care existau într-o stare latentă, pentru că altfel nu puteau fi trezite. Mă gândesc la fascinația pentru anomalii, pentru imperfecțiuni intenționate, pentru ciudățenii aparent inexplicabile, care redimensionează discursul structural și planul semantic, pentru bifurcații paradoxale, pentru complexitate generată de lucru cu materiale de calități diferite. Așa am devenit conștientă de dragostea mea pentru suprarealism, pentru situațiile supraconvenționale și în teza mea de doctorat am încercat să explic ce ar putea însemna suprarealismul în muzică. Am înființat ansamblul Pro Contemporania împreună cu Radu Popa imediat după Revoluție, animați fiind de dorința de a cânta muzică contemporană și de a o face auzită. Momentul acela de după 1989 ne-a înviorat pe toți și ne-a unit în dorința de a face ce nu fusese făcut sau nu suficient până atunci.
Generația noastră a fost una puternică. Dacă mă uit acum în urmă, toți membrii acelui ansamblu compus în 1990 din studenți sunt azi nume importante pe scena muzicală românească, sunt repere, sunt profesori. Nu ne-a obligat nimeni să ne constituim în acel ansamblu. Ne întâlneam și cântam din plăcere. Am amintiri foarte frumoase din acea perioadă. Am încercat tot felul de experimente în combinație cu studenți de la literatură, teatru și arte plastice. A existat mereu o tendință spectaculară a prezențelor acestui ansamblu și asta probabil că mi se datorează. Îmi amintesc de prima ediție a festivalului Săptămâna Internațională a Muzicii Noi în 1991, când formația a fost invitată pentru un concert nocturn. Cum am adus torțele împrumutate de la Teatrul Național din spectacolul Troienele al lui Andrei Șerban și am purtat publicul cu ele aprinse prin tot conservatorul până la intrarea în sala de concert, pe un traseu pe care puteau fi găsiți diferiți performeri care prezentau tot felul de happening-uri. Eram foarte încântată de această posibilitate de a crea contexte performative cât mai curajoase și mi-am descoperit cu această ocazie și abilitățile organizatorice pe care mi le-am tot folosit de atunci până în prezent. La un moment dat am dobândit pasiunea pentru improvizație. Cred că au existat mai mulți stimuli care au trezit-o. Întâlnirea cu Iancu Dumitrescu a avut o contribuție. Iancu are o personalitate foarte puternică. Era fascinant prin felul în care își susținea ideile și prin care lucra cu muzicienii sau îi conducea pe scenă. Era o forță a naturii care nu avea cum să nu te impresioneze. Mi-am căutat alte experiențe care au venit din contactele cu muzicieni străini pe care i-am întâlnit în timpul unor rezidențe artistice sau turnee și pe care am reușit să-i aduc și în România. Eram interesată în acea perioadă de fenomenul de fuziune între muzicieni care aparțineau unor genuri diferite, muzică clasic, contemporană, jazz, rock, world music. Am înființat în jurul acestei idei festivalul Multisonic Fest, care a durat 5 ani, până când am început să caut alte lucruri. Îmi amintesc acum de un alt stimul. Alexandru Tocilescu obișnuia să vină la concertele de muzică contemporană și m-a văzut de câteva ori pe scenă în ipostază de pianist. La un moment dat mi-a zis: auzi, totul e bine și frumos, dar ceea ce vă împiedică să faceți cu adevărat muzică sunt partiturile alea, vă încurcă. Glumea sau nu glumea, nu știu, dar vorbele lui au găsit în mine o rezonanță pentru că mi-am dat seama că m-am aflat mereu în căutarea libertății. Deveneam conștientă de o constrângere pe care îmi doream să o depășesc pentru a afla cum e dincolo de ea. Oricum, acasă experimentam tot felul de sonorități pe diverse instrumente exotice sau inventate, iar aceste explorări se întâmplau ca improvizații duraționale, în care eram în stare să stau ore întregi. Alexandru Tocilescu, Toca, a fost a treia personalitate de forță care m-a impregnat. Lucrul cu el face parte tot din categoria marilor întâlniri pe care omul le are într-o viață. De la el mi-am luat o mare lecție de libertate. A trăit atât de mult în vecinătatea morții încât se simțea liber să spună și să facă ce gândea și ce dorea. Am reflectat mult asupra acestui lucru. Pentru că există nu numai moartea fizică. De aceea și eu m-am omorât de multe ori. Mi-am riscat imaginea socială și profesională. Am șters cu buretele trecutul. Mi-am organizat o înmormântare pe scenă. Am semnat cu publicul un contract de uitare la intrarea în sală. Mi-am rupt în mod public manuscrisele partiturilor pentru a mă elibera. Ca să liniștesc toate laturile personalității mele, le pun la treabă
și în acest fel mă simt completă. Am găsit la un moment dat un termen care să cuprindă toate contribuțiile mele în sfera artistică. All-round artist. Cu alte cuvinte, sunt autodeclarată, în mod oficial, un artist interdisciplinar. În anul 2013 m-am înscris într-un program postdoctoral la Universitatea Națională de Muzică București și teza mea a avut tema dizolvării granițelor în gândirea și practica artistică actuală, anunțând nașterea unui nou tip de artist, unul hibrid, care își alege din spațiul comun al tuturor artelor mijloacele de care are nevoie pentru realizarea unor experiențe complexe. Și nu e vorba de evenimente sincretice în care colaborează muzicianul cu regizorul, cu coregraful, ci de acele evenimente pentru care nu mai există definiție și pentru care un singur artist este responsabil. Le-am numit OZN-uri culturale. Ce este asta? Ridică o problemă de încadrare, de definire și analiză a creațiilor ce declanșează această întrebare din perspectiva ceea ce știm până acum, utilizând categoriile artistice cunoscute și mijloacele de cercetare ale acestora. Această situație este creată de un fenomen care ia amploare cu fiecare an, într-o accelerare ce nu mai poate lăsa pe nimeni în afara unei întâlniri, fie și întâmplătoare, cu manifestările sale. Este vorba de dizolvarea granițelor între zone și categorii artistice, care a născut așa numita Crossing Borders Art sau Crossover Art. Asistăm astfel pe mai multe planuri la o pulverizare a limitelor între genuri muzicale, stiluri muzicale, tehnici vocale și instrumentale, surse acustice și surse electronice, creator și interpret, artiști și public, între artă și știință, între artă și tehnologie, între mainstream și underground, între rațional și irațional, între control și spontaneitate, între vechi și nou. Pentru arta Crossing Borders, categoriile traversate se transformă în câmpuri creative sau rezervoare artistice, între acestea producându-se o fuziune. Este vorba de fuziunile cu granițe dizolvate în care apare creatorul total, artistul all-in-one, all-round artist, cel care
primește și transmite viziunea întregului prin informații complexe, sonore, vizuale, de mișcare, teatrale, într-o combinație, o întrepătrundere greu de desfăcut. Apar polispecializările prin care muzicianul nu este numai muzician, coreograful sau dansatorul își depășește propria zonă artistică și devin artiști cu viziuni creative complexe, fiind în același timp performer și facilitator de experiență pentru parteneri. În spațiul comun astfel creat apare alt limbaj, un produs mixat al caracteristicilor teritoriilor ale căror granițe au fost dizolvate. Componentele nu mai pot fi analizate separat pentru că ele fuzionează în grade din ce în ce mai mari, încă din stadiul de intenție creatoare. Creația nu se mai naște prin colaborarea unei echipe de autori specializați în domenii diferite, ci se naște deja combinat, în complexitatea permisă de dizolvarea frontierelor între diverse zone de exprimare artistică, la creatori ce au deprins sau au descoperit acest mod de comunicare. Din ce în ce mai mult vorbim despre integrare și hibridizare culturală. Se produce astfel o formulare fundamental diferită a răspunsului la întrebarea ce este asta? Asistăm la trecerea de la definirea unei creații sau fenomen prin ori la acceptarea perspectivei și. Vechile instrumente de măsurare și analiză, vechile modele și încadrări nu mai sunt operante sau sunt insuficiente în descrierea experienței artistic-muzicale ce se prezintă în această formă multiplu integratoare. Toate tentativele de a găsi o definire unică a fenomenului prin concepte cunoscute eșuează sau sunt incomplete.
Cum s-a ajuns în peisajul cultural la această ieșire dintr-o sferă a posibilităților de sistematizare luate în calcul de orice analist? Aș lua în discuție mai întâi tradiția performance artului, o artă în mișcare, caracterizată prin mobilitate, prin instabilitate, interdisciplinaritate și polispecializare artistică. De remarcat este și spiritul ludic al artiștilor ce folosesc spațiul creativ ca pe un playground. Lărgind un pic cadrul prin care privim procesul de dizolvare a granițelor în artă, putem descoperi mai multe porți către spațiul comun al câmpurilor creative și zona altfel. Suprarealismul și mișcarea Dada, nevoia de experiment manifestată din plin în avangarda secolului 20, aleatorismul și improvizația, mișcările counterculture, postmodernismul, explozia mijloacelor multimedia ce a permis interacțiuni artistice de nebănuit până nu de mult. Așadar ne punem numita legitimă întrebare, ce este asta, având dorința de a încadra respectivul fapt artistic într-unul dintre modelele cunoscute prin care îl putem analiza, măsura, compara. Și uneori nu mai putem răspunde pentru că granițele genurilor, stilurilor, tehnicilor compoziționale, influențelor geografice sau inter- și extra-artistice dispar, se amestecă în creații mixte și nu mai permit o cuprindere a ceea ce a început deja să se întâmple în muzică și în arta contemporană. Limitele, frontierele nu mai funcționează și atunci în jurul misterului What's this? Se conturează o altă nevoie de înțelegere care necesită o nouă perspectivă. Vorbim despre interdisciplinaritate și nevoia unei metadiscipline, despre crossing borders art, despre interculturalitate, despre fenomenele multi și pluri, ca direcții dinspre care se zămislește de fapt nedefinitul. Cad sau au căzut deja, rând pe rând, frontierele între genurile muzicale, între stiluri, între muzica scrisă și cea improvizată, între sursele acustice și cele electronice, între creator și interpret, între arte. Contururile se relativizează, dispar astfel etichetele sigure, categoriile bine delimitate. Apare un nou tip de interpret, performer, căruia îi se solicită folosirea unor tehnici noi și a unor multiple calități scenice. Asistăm la un proces de modificare fundamentală a gândirii muzicale artistice.
Nu știu ce e altceva, necunoscut. Face parte dintr-o realitate extinsă, apare și dispare. OZN-urile artistice se pot observa din mai multe unghiuri ce pot aduce înțelegere asupra lor. Prima perspectivă se referă la creația experiență și la arta experiențială. În creația experiență există un echilibru intenționat între planul creației controlate și structurile lăsate deschise pentru a permite experienței să se desfășoare în actul artistic. Această deschidere se referă la un aspect al fenomenului improvizației, care este cel al acțiunii intuiției în starea receptivă a artistului, ce este gata astfel să răspundă în timp real, să interacționeze. Pentru aceasta este necesară eliberarea de restricții arbitrare în vederea lărgirii câmpului de acțiune. Prin studiul acestei practici artistice se observă importanța experienței artistice în sine ca proces, recunoscându-se creativitatea acțiunii de clădire a experienței și valoarea ei de fapt artistic în aceeași măsură cu rezultatele acesteia. Creația experiențială va lucra astfel întotdeauna cu fenomenalitatea. Participanții se investesc în actul artistic. Este o creație activă, dinamică a parcursului. Atenția nu este focusată pe un anumit rezultat, ci pe valoarea parcurgerii experienței artistice propuse. Arta experiențială are legătură cu învățarea experiențială, care propune ca lucrurile pe care trebuia să le învățăm înainte de a le face, le învățăm făcându-le, fiind o artă dinamică, în continuă mișcare, schimbare. Ideea este profundă, indicând faptul că o chimie a dizolvării granițelor nu se poate învăța la școală, ci doar prin experiență directă. Procesul experienței se câștigă pas cu pas, tocmai făcând, creând sau practicând această artă, în care se permite dezvoltarea unor noi aptitudini și atitudini pentru participanți, chiar a unui nou mod de gândire artistică. Creativitatea există și în procesul de căutare, poate chiar mai mult decât în rezultat. A face, a trăi experiența este însuși rezultatul. Pentru a învăța acest tip de artă este necesară însă crearea unui mediu educațional experiențial sau artiștii au și varianta autoeducării prin asumarea și traversarea experiențelor pe cont propriu.
A doua perspectivă asupra creațiilor de tip OZN face referire la modelul fluture, la efemeride, la arta cu reprezentare unică, la caracterul ei efemer asumat, la dialogul cu prezentul, pentru care partitura este un fel de hartă-plan, permițând o impredictibilitate a evoluției detaliilor în interiorul planului conceptual și tehnic al proiectului și astfel existența structurilor deschise și deciziilor spontane. Modelul fluture indică o artă cu reprezentare unică, ce poate fi numită și arta momentului prezent, care se caracterizează prin înnoire continuă și nefixare, care refuză să ofere modele și rețete după principiul izvorârii. Ea curge și se primenește continuu. Aceasta este funcția ei. Este motivată de forța și energia începutului. Arta cu reprezentare unică, prin efemeritatea ei, ne face să o apreciem într-o stare de maximă prezență. Artistul experiențial nu are a doua șansă. El își va concentra întreaga atenție, trăire și își va mobiliza toate resursele performative în momentul spectacolului unic. O altă perspectivă din care poate fi abordată creația de tip OZN este cea a paradoxului ca provocare de depășire a modului obișnuit de receptare. Cultivarea bizareriei, a paradoxului, a lucrurilor ce nu pot fi desfăcute de gândirea rațională, devine o intenție a creatorilor ce dizolvă granițe și pășesc într-o zonă altfel. Scopul acestei arte este de depășirea așteptărilor și încercărilor de decodare și înțelegere rațională pe baza cunoștințelor, prin provocarea unui salt către acceptarea experienței așa cum este și realizarea unui alt tip de percepție care nu are nevoie de explicații. Există o explicită sustragere de la analiză și teoretizare prin mijloace și după criterii convenționale, ce reclamă necesitatea unei alte perspective de acceptare și legitimare a acestor creații experiențiale, fără categorie, fără etichetă.
Sintetizând, se pot formula următoarele caracteristici ale creației din spațiul comun al câmpurilor creative. Presupune o prezentare interdisciplinară în formate expandate ale artei. Aduce nevoia de expansiune a arilor de specializare a artiștilor care să le asigure acestora accesul în cât mai multe zone ale spațiului comun al câmpurilor creative. Are spirit ludic, conține structuri deschise, nu urmează trasee convenționale și propune bizarerii în raport cu modelele cunoscute. Este o artă a prezentului prin non-repetabilitate, propunând evenimente cu reprezentare unică sau cu puține apariții. Se dorește a fi o artă interogativă. Spre deosebire de cazurile cunoscute ale istoriei în care vorbeam despre muzică absolută, pură, sau despre artă conceptuală, cea în care explicația era prioritară, arta experiențială, fără etichetă, de tip OZN, nu oferă explicații, răspunsuri, soluții, rețete. Ea chestionează. Am introdus subiectul printr-o întrebare. Ce este asta? Deschizând o problemă. Concluzia la care am ajuns este că arta experiențială este o artă care asta face. Pune întrebări. Deci, nu există nicio problemă de rezolvat, ci doar un fenomen de observat, practicat și trăit. Deoarece aceste reflexii, comentarii s-au născut și au fost alimentate în cazul meu într-o mare proporție de practică artistică proprie, v-am oferit pe parcurs câteva exemple de creații hibride ce mi-aparțin,
care ilustrează și susțin ideile prezentate. Le mulțumesc tuturor partenerilor mei, artiști din toate domeniile, care au făcut aceste proiecte posibile.